Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom lăsa telefoanele deoparte și vom vorbi despre laptopuri. Și nu orice laptop, ci mai degrabă un laptop din seria ThinkBook. Cei de la Lenovo s-au gândit să umple spațiul dintre laptopurile Home and Office și laptopurile Business. Și uite așa a ieșit această serie cu câteva caracteristici Home and Office, cu câteva caracteristici Business și, bineînțeles, totul într-un pachet destul de atrăgător, chiar și pentru oamenii care nu caută neapărat un laptop de business sau care caută un laptop de business, dar vor câteva caracteristici pe care le regăsim și la laptopurile mai ieftine pentru acasă și, bineînțeles, la birou. Uite așa, avem această mică urățenie, să-i spunem, din aluminiu și din plastic. Vom vorbi imediat despre construcție, despre caracteristici, despre hardware și, bineînțeles, îl vom și testa. Și de ce am spus această mică urățenie? Pentru că modelul pe care l-am aici de față se regăsește doar în această culoare și griul acesta mă deprimă rău de tot. Dar nu despre culoare vorbim. Cu toții știm că laptopurile de tip business nu sunt cele mai frumoase. În schimb, Lenovo și-a dat toată silința să creeze această serie, care este ceva mai zveltă, ceva mai sexy decât ceea ce oferă concurența în acest segment de preț și, bineînțeles, pe acest segment de consumatori. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate, cine știe, o să fim colegi. Mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia, conținutul ambalajului este foarte simplist, conține doar laptopul și încărcătorul de 65 de W, care este format din brick și un cablu de alimentare. Având în vedere că este un laptop business, da? Un laptop pe care în teorie îl cari după tine, de colo-colo, și trebuie să-l țin ghiozdan. De ce au ales această soluție pentru încărcare în loc să folosească ceva mai compact ca acest încărcător? Este mult mai mic și mi încape inclusiv în buzunarul de la pantaloni, în cazul în care vreau să mă car cu laptopul în mână și mi-e lene să-mi iau ghiozdanul. Hai să mergem mai departe către laptop și vom vorbi prima oară despre construcție. Capacul ecranului, sau mai bine spus, clapeta, este făcută în totalitate din aluminiu și este finisată foarte interesant. Sincer să fiu, este unul dintre puținele laptopuri cu capac de aluminiu care are un flex minimum. Deși nu ai cum să scapi de flex pe laptopuri, este în norma decenței, să-i spunem așa. Îmi place cum se simte la atingere, are un finisaj mat și nu este un magnet de amprente. Bravo Lenovo, îmi place foarte mult acest lucru. Și recent, ca design, îmi place această siglă pusă la laptopurile lor. Lenovo pus acolo într-un colțișor, mi se pare foarte interesant. Nu pot să spun că mă omor cu acest branding de aici unde scrie ThinkBook. Există persoane cărora le place și logo-ul aici pus. O să deschidem laptopul și vom observa că avem un ecran Full HD IPS. Da, îmi place foarte mult că au ales IPS-ul pentru că în cazul unui laptop business, unde să spunem că în teorie faci prezentări sau vrei să le arăți oamenilor diverse lucruri, tu o să pui laptopul așa și o să ai mai mulți oameni care se uită la ecran. Și atunci nu poți să pui un TN, pentru că unghiurile de vizualizare la TN-uri sunt foarte proaste. Dar în schimb, acest laptop are unghiuri de vizualizare foarte bune datorită panoului IPS. Este destul de luminos, însă nu suficient cât să facă față luminii directe a soarelui. Să fim serioși acum. De câte ori o să lucrezi în lumina directă a soarelui? Rama de jur împrejurul ecranului este făcută din plastic. În partea de sus avem două microfoane și camera cu un privacy switch. Practic este o bucățică mică de plastic care îți acoperă camera în cazul în care ai uitat să o oprești sau în cazul în care ai uitat să oprești conferința sau nu vrei să oprești conferința, poți să tragi acest privacy switch și poți să pleci liniștit din cameră, poți să-ți vezi de treaba ta. Mergem mai departe către rama display-ului.
care, după cum puteți observa, este destul de mică, însă nu intră în zona de nano edge, micro edge și așa mai departe. Însă este un factor destul de interesant, mai ales la un laptop de tip business, care, după cum știți, de obicei sunt foarte urâte, au acel bezel de 2 degete, pentru că ele nu sunt făcute să fie frumoase, ele sunt făcute să fie funcționale. Și atunci Lenovo a luat decizia să facă această serie unde îmbină și designul, dar și cu funcționalitatea. Și a ieșit un produs destul de interesant din punctul meu de vedere, pentru că am rame destul de subțiri, am un panou IPS și bineînțeles am și acest aluminiu care îmi protejează laptopul, pentru că nu toată lumea are grijă de laptopuri, nu toată lumea ține cont că e în ghiozdan și se mai așează așa pe spate, presează, ecranul se presează de taste și așa mai departe. Practic este o protecție în plus care este binevenită și evident are și acel eye candy. Mai departe, hai să vorbim despre baza laptopului. La modelul acesta este construit în totalitate din plastic, însă pe partea aceasta unde îți sprijini palmele, dar și în partea de sus are un finisaj de aluminiu periat. Mă rog, încearcă să imite aluminiul periat, dar este destul de lucios. Nu se văd amprentele așa rău și, sincer să fiu, este construit destul de solid. Evident, există și flexul aferent, pentru că toate laptopurile de plastic, mai ales în acest segment de preț, suferă de acel flex de care nu ai cum să scapi. Și de obicei producătorii, în partea de mijloc a carcasei, pe capac, pun un mic picioruș care să împiedice laptopul să flexeze până la capăt sau să aibă o curbură prea mare în momentul în care îți ții ambele mâini și tastezi. Bun, pentru că tot vorbeam de tastatură, nu este o tastatură obișnuită. Am întâlnit această tastatură și la cele de home and office use, dar și la laptopurile business entry level. Este o combinație între tastatura de la ThinkPad-uri, dar adusă la un preț mult mai mic și, bineînțeles, adusă în lumea laptopurilor de home and office. Au exact aceeași formă, însă nu au acel U pe care îl știm cu toții. Senzația tactilă este similară, însă distanța este mult mai scurtă. Cu toate acestea, îmi place că experiența pe care o ai, experiența tactilă, este uniformă, de la stânga la dreapta tastaturii, și toate tastele se apasă uniform și nu-ți dă senzația că apeși pe niște taste ieftine. Și dacă scrisul la un laptop este activitatea ta principală și ești pretențios, nu recomand această tastatură. În schimb, pe partea cealaltă mi se pare o tastatură destul de bună, cu o senzație destul de clicky, să-i spunem așa, și nu mă plâng. Ca bonus avem și tastatură iluminată cu 2 trepte, function plus spacebar și se activează foarte, foarte ușor. Mai departe, mergem către touchpad. Iar aici sunt dezamăgit în totalitate. Este un touchpad mediocru, nu avem butoane dedicate și nu avem nici Windows Precision Drivers. Touchpad-ul în sine suportă gesturi multiple, suportă 2, 3, chiar și 4 degete. Însă, nu am posibilitatea să personalizez aceste gesturi din meniul Windows-ului. Este un touchpad care nu este foarte precis și senzația pe care o ai ți se pare că merge foarte, foarte greu. Iar într-un scenariu business mi se pare foarte ciudat să nu pui un touchpad ceva mai precis și, bineînțeles, pe care să-l pot personaliza după nevoile mele. Nu neapărat ale mele personale, dar ale utilizatorului, pentru că fiecare avem scenarii diferite de utilizare. Una dintre caracteristicile foarte des întâlnite la laptopurile de business a celor de la Lenovo este acel pointing stick care este pus undeva pe tastatură și practic acționează ca și un mouse. Am sus, jos, stânga, dreapta și pot folosi butoanele de pe touchpad pe post de butoane de confirmare. E bine, de data aceasta nu este prezent și oamenii care sunt obișnuiți cu acest device, există posibilitatea să nu se înțeleagă atât de bine cu modelul acesta. În final, Lenovo a încorporat și un senzor de amprentă în butonul de power. Mi se pare o idee foarte bună, însă implementarea a scârțâit puțin. De ce spun acest lucru? În momentul în care laptopul este oprit și vreau să îl pornesc, dacă apăs cu degetul la care am înregistrată amprenta, laptopul butează direct în desktop. Și hai să luăm un caz absurd sau un caz particular în care sunt la o terasă, vreau să-mi pornesc laptopul, să mă apuc de treabă, am un moment de neatenție sau pur și simplu caut ceva prin ghiozdan și fix atunci vine cineva și mi l-a luat de pe masă.
Scenariul 2, sunt undeva la birou, poate un coleg vrea să-și bage nasul să vadă ce fac eu la laptop sau ce fac eu pe laptop, cât timp butează. Și atunci mi se pare o idee destul de proastă să buteze direct în desktop fără să mă pună să pun amprenta sau parola sau PIN-ul. Bine, acestea sunt niște cazuri extraordinar de exagerate, dar se poate întâmpla. Pentru că știți voi vorba aia, niciodată nu spune niciodată. Spatele laptopului este și el la rândul lui construit din plastic. Răcirea este o răcire clasică, adică trage aer de dedesubt și îl suflă pe aici prin spate, nu prin laterale, ceea ce mi se pare o alegere destul de ciudată, având în vedere că avem un i7, care este un procesor destul de puternic și în momentul în care stai cu laptopul așa, ei bine, aerul cald va ieși direct pe aici prin balama, sau mă rog, se întâlnește cu balama. Nu spun că este un design rău, dar nu spun că este nici cel mai bun design din lume. Ca să ajungi la componentele din interior, va trebui să desfaci cele 10 șuruburi, să dai capacul la o parte și cam atât. Mă bucur foarte mult să văd acest sistem. După cum am spus și la începutul videoclipului, nu prea mă omor eu cu acest grid, dar aceasta este doar o preferință personală și atunci nu pot să judec un device doar din perspectiva unei culori. Acum, hai să vorbim și despre porturi. Pe partea din stânga avem o mufă RJ45, un HDMI, o mufă USB tip A gen 3.1 și partea interesantă că este always on. Așadar pot să folosesc laptopul pe post de baterie portabilă în cazul în care am rămas fără baterie la vreun dispozitiv pe care îl mai am la mine. Mai departe avem două mufe USB tip C, dintre care una, mai precis cea din dreapta, suportă display. Avem un jack combo pentru căști și microfon. Pe partea din dreapta avem un cititor de carduri SD, un USB 3.1, mufa de alimentare proprietară Lenovo și, în final, gaura unde putem să punem un Kensington lock și nu o să-l fure absolut nimeni de la birou. În final avem și o mufă USB tip A 2.0 ce este ascunsă în carcasa laptopului, iar aici putem să punem dongle-ul de la mouse-ul Wi-Fi sau orice alt dongle sau periferic USB care ar putea să încapă în acest mic locaș. Sub capotă găsim un Intel generația 10-a, este un i7 la 1,8 GHz, mai precis i7 10510U. Deci nu este un procesor H, nu este un procesor HK, este un ultra low voltage și în momentul în care vei simți nevoia să faci ceva mai multă procesare, poate ar trebui să-ți îndrepți atenția către un laptop mai puternic. În schimb, performanța este suficientă pentru a duce la capăt sarcini de tip Office, 100.000 de taburi deschise în Chrome și în Firefox și așa mai departe. De ce? Pentru că el vine stock cu 16 GB RAM. Deci ar trebui să fie suficient cât să-ți țină deschise toate aplicațiile, inclusiv Skype-ul, inclusiv Slack, inclusiv 10 taburi în Office și așa mai departe. Pe partea de stocare, laptopul vine cu un SSD de 500 de GB. E bine, până acum am vorbit despre design, caracteristici, specificații și așa mai departe. Iar acum a venit momentul să vorbim și despre ceea ce nu ne place, lucrurile rele, pentru că, bineînțeles, nu există produsul perfect, nu există perfecțiune. Așadar, voi începe cu carcasa. În momentul în care trec de un anumit unghi, l-auzi cum face? Partea dreapta a bazei se ridică puțin de pe suprafața pe care este plasat și devine destul de enervant în momentul în care îmi pun mâinile să scriu. De fiecare dată aud acest sunet. Mai departe, hai să vorbim puțin despre audio. De data aceasta nu avem nici Dolby, nici Sound by Harman Kardon și absolut nimic. Cu toate acestea, laptopul se aude destul de încet și înaltele nu sunt chiar atât de înalte. Asta înseamnă că într-un scenariu business, în momentul în care ai o conferință pe Skype, să spunem, tu trebuie să auzi vocea, trebuie să o auzi clar și răspicat. Ei bine, acest laptop nu facilitează acest lucru și cumva mă întristează, pentru că eu vreau să aud persoana respectivă, să o aud tare și clar și să fiu nevoit, prefer să fiu nevoit să scad volumul decât să-l dau mai tare și să încerc să aud ce îmi spune persoana respectivă. Alt aspect pe care nu l-am înțeles la acest laptop și nu pot spune că mă deranjează în mod particular, dar trebuie menționat, pentru că mulți dintre voi, în momentul în care veți folosi această funcție, probabil veți fi deranjați.
Butonul de print screen și butonul de răspuns apel este unul și același. Ca să pot să fac un print screen trebuie să apăs tasta Function, apoi print screen. Evident, există aplicații în care dacă apăs butonul de răspuns la apeluri, mi se pune conversația pe hold și nu trebuie să stau de fiecare dată să-mi aduc aminte să apăs Function și print screen pentru o funcție atât de simplă, mai ales în acest scenariu, în momentul în care ai tot felul de conversații sau vrei să trimiți cuiva un print screen cu ecranul, ar trebui să fie un singur buton fără să fiu nevoit să folosesc Snip and Sketch și așa mai departe. Vreau print screen, save, send, fără alte butoane și bineînțeles fără alte scurtături. Pe partea de performanță, laptopul se descurcă foarte bine la sarcini tip Office, iar 3D Mark nici măcar n-a reușit să-l ducă până la capăt, a crashat și în momentul acela am spus ok, pe laptopul acesta nici măcar nu poți să te joci, chiar dacă vei găsi diferite joculețe care vor rula, nu o să poți să rulezi bine Fortnite, Counter-Strike Go sau mai știu eu ce alte jocuri. Chiar dacă CSGO nu are nevoie de atât de multe resurse, s-ar putea să se încingă. Și da, laptopul acesta face destul de multă gălăgie. În momentul în care l-am pornit și am deschis browserul, el crede că voi face ceva foarte intensiv și începe să se tureze, ceea ce nu-mi place neapărat, pentru că mai devreme sau mai târziu o să încep să-l auzi. Cam asta ar fi de spus despre acest Lenovo. Evident, modelul acesta nu reprezintă toată seria ThinkBook, dar apreciez foarte mult filozofia din spatele produsului și ceea ce încearcă Lenovo să facă. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!